PSD insistă pentru rediscutarea condiționalităților din PNRR pentru a ajusta pragul limită impus de 9,4% din PIB, peste care nu pot trece cheltuielile cu pensiile. Prin urmare, PSD dezaprobă categoric atitudinea ministrului fondurilor europene, care ignoră evidența și refuză rediscutarea PNRR sub pretextul că România ar pierde bani. Dacă nu se rediscută PNRR și nu se majorează plafonul de 9,4% din PIB pentru pensii, pur și simplu nu vor mai fi bani pentru majorarea pensiilor în următorii 50 de ani. Iar înghețarea pensiilor, mai ales în actualul context, este criminală, dat fiind scumpirile uriașe, insuportabile ale energiei și combustibililor, cu efecte directe și asupra celorlalte produse de strictă necesitate. În prezent, cheltuielile din PIB cu pensiile din sistemul public reprezintă 8,07%. Dacă se adaugă și cele cu pensii de serviciu, procentul ajunge la 9,4% din PIB, deci potrivit PNRR negociat de ministrul Ghinea, nu mai e loc de nicio majorare. Rediscutarea PNRR, spunem încă o dată, nu înseamnă pierderea banilor. În plus, programul de guvernare impune necesitatea rediscutării acestuia pe tema pensiilor, iar acum o lună atât premierul cât și președintele României au fost de acord cu ministrul Budăi și au admis că procentul de 9,4% negociat catastrofal de Ghinea nu este suficient. Mai mult, premierul și-a exprimat disponibilitatea de a merge la Bruxelles cu ministrul Muncii pentru a susține această ajustare. În aceste condiții, refuzul ministrului PNR al fondurilor europene de a susține rediscutarea condiționalităților echivalează cu o condamnare a tuturor pensionarilor, ale căror pensii vor fi înghețate pentru următorii 50 de ani.